Da. Uitați aici ce copaci. Șmeche. Dar ce comii sunt copaci ăștia. Am vrut altceva să aduc la cunoștință, dar am văzut ideea asta de copaci. Da. El vedeam aseară parcul ăsta. Hai, mă culcam. Ești ce țărană-s, mă. Mă, și pe aici am trecut, mă. Mă, ce cărnață-s de om, mă. Că asta nu s-a duc la idee. Mamă, ce loc prost am dormit, loc am găsit de dormit azi noapte, lângă un peco, într-un peco, și fric și vânt și călăgie de la mașini, că era tocmai pe națională. Mamă, ce cărnață. Și mă, pe aici am trecut aseară, mă, dar vezi dacă e întuneric, mă, nu vezi în prim plan combinația aici, mă, culcam aseară, jur. Cimitir ăsta. În cimitir mă culcam, când m-am mai culcat eu în cimitire, mai jucam poker cu morți, vineau dimineață, vineau pe la vreo 2-3 noaptea morți la mine, jucam poker cu ei până dimineață, plecau băieți la somn, un veșnic și eu mereu în călătoria mea, tati, uite-te mă, ca să vezi ce țăranez. Da, asta e, asta e story, tocmai am făcut un story de dimineață, nebunesc, pe frigul ăla cu capul în jos l-am făcut. După l-am sucit. Mă, era un frig dimineață. Doamne, e fer. Mamă, și acum e frig. Come on, man. Oh, tătucă, e frig. E frig. E frig. Deja diminețele și serile sunt foarte, foarte, foarte friguroase. Mi-au înghețat unghiile, mă, ești prost. Mi-au înghețat unghiile. Acum mă duc spre Como. Nu știu câți kilometri am. Nu știu. Ieri am umblat foarte, foarte, foarte mult. Am umblat ieri. Hai de capul meu. Dacă nu m-a dus ieri GPS-ul... A, zice, vrei GPS, vrei traseu? Stai că îți dau traseu. Mi-o dat tată, m-a băgat pe vârful dealurilor, nici nu știu cum am ajuns eu acolo, dar acolo îmi dădea GPS-ul. M-am dus la castelul, la cel mai șmecher care l-am văzut până acum. Deci, ca configurație, adică cât era de mare și cam care era strategia lui de castel. Și am fost pe sus, pe deasupra, l-am filmat pe deasupra și ce v-am arătat eu vouă jos. Așa cum am arătat eu jos în filmarea, acolo jos, uite acolo oamenii, bam, bam, bam. No, acolo am fost eu după aia. Nu știu cum am ajuns eu jos și după aia mi-am făcut eu o idee. Mamă, oare cum se vede castelul de sus? Uite, mi-am făcut idee, nici nu m-am filmat ce țăran am fost, mă. Era prea frig și eram în sarcină. Eram în sarcină, urcam dealul, mă. Era tot deal, era tot. Am urcat, cred că până la cota 1000, aș putea zice. Am urcat până la cota 1000 și apa am coborât ca avionul. Da, undeva de acolo mi-a dat undeva 25 de kilometri, 50 de kilometri până la Como. Vă dați seama, până acolo. Pe urmă, până în oraș am avut 12-13 kilometri, de unde am stat aseară. De unde am stat înainte cu o seară. Deci până în Bergamo, acolo, la locația aia unde am făcut poză, eu aveam... Ce e ăla? Eu aveam 12 kilometri până la Bergamo. Deci până acolo m-am dus 12 kilometri, până la filmare, până unde am făcut... Bergamo 1, 2 și 3. Come on, man. Oh, no, don't fucking that. Come on, baby. Oh, you are my friend. Come on. Nu face combinații, tati. Mamă, n-ai ureche, vezi? Vezi dacă ești combinator, vezi? Ți-o păpat-o? Ți-o păpat-o alții câini, vezi? Trebuie să fii băiat de treabă. Oh, coada între picioare. Oh, cu coada între picioare, tătucă. Păi la tine pe teritoriu ești cu coada între picioare, tată. Come on. Come on, nu fa din asta, tati, hai. Hai. Hai lângă mine, tătucă, că te duc și îți dau de mâncare. Da, mă rup pe combinația asta. Hai, mă, tătucă, lasă-mă că te... Nu e așa cum crezi tu, tati. Păi dacă la tine în curte ești cu coada între picioare, ce o să faci afară când o să-ți dea drumul vecinul? Ce o să faci afară? Același lucru. Același lucru, tătucă. Deci lăsați astea câinilor, lăsați manevrele, că cu mine nu ține. Da, unde eram pe conținut și asta a fost, mă, nici n-am putut să am discuția mea dimineață pe... Păi e normal, asta zic în story de dimineață, da? Dar cât o fost de fric, ai, doamne, doamne, n-am mai putut, eu repede să fac bagajele, nu-i ca story-le de dimineață care le făceam până am mus, tăteam, povesteam, mai bem o cafea, da, și am ajuns la bar. Am ajuns la bar, eu am deschis barul, buongiorno cap, uite-te funie. Mi-a trebuit funie. Ia acum, nu iau că milenie, că-i frig, mă. E udă, poate și... Da, și... Am ajuns la bar, am deschis. Buongiorno, buongiorno. Mi-am luat cafeluța. N-am mai luat sucul, că deja e pe costă, tu, că... Deja treburile-s groase. N-am avut bani nici de butelie. Apoi mai iau și suc. Am suc în geantă, ce mi-a luat Cornel. Încă mai am sucul de la Cornel. Am cât suc beau și apă. Am pe frigurile astea,
Da, ne ducem la Lecco Como, dar nu mă duc la Lecco, că Lecco e bagabonțăs. Alea-s două indicatoare. No. Mă duc la Como, Lecco e mai sus. Mă duc la Como. Și care era ideea de discuție? Ideea de discuție a fost că fofri și n-am putut. Uitați unde sunt eu, Ponte San Pietro. Aici sunt eu acum, din secolul al 9-lea. Dar unde e ăla? Că nu mi-arată unde e. Nu mi-arată săgeată. Ăsta e locație din secolul al 9-lea. Come on. Nu cred. Uite-te. Ponte San Pietro, secolul 9. Ponte Brembi, secolul... Unde ești? Că nu te văd. Nici nu arată un indicator. Cred că areau mergea, comune din Ponte San Pietro, accentul vehiculului. A, unde ești, mă, tătucă? Dar nu te văd. Poate ești în fața mea, stai că... Poate ăsta e orașul și poate că... Stai că poate că ajută Dumnezeu și ne băgăm într-o bisericuță și ne zicem combinațiile. Aici ce statui, mă. Ai, ai, ai. Păi dați seama dacă se făceau astea pe vremuri. Și așa s-au făcut adevărate sculpturi pe vremuri. Apoi acum, cum e tehnologia asta, ar zice lumea că extraterestrii le-au făcut. Că și așa, așa e lumea pe ideea asta că extraterestrii au făcut. Nu au făcut nici extraterestrii nimica. Tot e cu voia lui Dumnezeu. Nu au făcut nimic aia. Și nu zicem nimeni că nu, că n-ar fi sau chestiile astea. Dar nimeni nu le-a văzut, doar sunt povești și conținut pe YouTube și pe alte manevre să facă lumea vizualizări și să facă bani. Înțelegi că acum din minciună faci bani, din adevăr mor de foame. Că cam asta e acum ideea asta în lumea asta în care trăim. Cu cât mințești mai mult, cu atât faci mai mulți bani. Și cu cât arăți mai mult adevărul, lumea e plictisită de adevăr, lumea caută multă minciună și multă manevră. Dați aici ce faine statuile astea. Mamă, ce frumoasă. Să am patru din astea așa frumos pe casă, cu soldați romani, eu așa aș face, așa aș face. Patru, una, tic, pam, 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 frumos așa pe casă, frumos cu soldați romani, cu Cezar frumos în mijlocul casei. Oi, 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 ar fi șmecherie pentru mine, ar fi direct împărăție, ar veni băieții și mi-ar dărâma o jos, ar crede că sunt băiatul cu manevrele. Da, asta e și ideea și... Mă duc mai departe, asta așa am zis că e Como, nu o să ajung eu astăzi la Como, nu cred că o să ajung, dar o să fiu aproape, o să fiu aproape, o să fiu aproape, deci cum ar veni, cred că mâine aș ajunge la Como, mâine aș ajunge la Como, acolo e un oraș foarte frumos, mi-a arătat bagabontul de Cornel pe GPS și am spus că mie nu-mi place să mă uit pe GPS, că după aceea nu mai ai curiozitatea aia de a zice wow, știi? Mi-mi place să le văd așa din ochii mei, să nu le văd în alte imagini, așa mai, ca să-mi fac eu idee cu ala cu avionul de dimineață mâncați, asufletă. Deci că acum plonjează în pământ. Și ce vreau să spun? Da, și să ajung la Como mâine, dați-mă că mâine. Astăzi traseu, plictisitor. Astăzi fac pare că plictisitor tăi. După cum am văzut așezarea orașelor. Hai. Aici e ceva sătuț. Vedeți, aici e ceva sătuț, case stânga-dreapta. Și mult gol. Fabrici, mini-fabrici și e cam zonă industrială pe partea asta. E cam zonă, deci fabrică, mâncați așa, asta ce poate fi, dar nu-i casă, fabrică. Zonă industrială cu multe combinații, dar nu m-am pus bine pe partea asta. Vezi, dacă tot mă obișnuiesc să mă duc pe partea asta. Dar să mă pun pe cealaltă parte, că e mai lat. Iar mă bag aici cu Adidas și mâncați asupra de tău. Iar mă bag, oh, camana, pe ăsta așa încet vine ăsta, mă. Bună. Ciao. Uite-te, am trebuit să stau, să treacă mașinii. Nu mai mă bag cu iarbă, nu că murdăresc Adidasul. Nu mai mă bag. Uite, trec acolo, că acolo e cât de cât e beton. Murdăresc Adidasul și cu mine dimineața, cu frig și cu rouă, iau tot apa în picioare. Nu mai mă bag cu iarbă, cama Mircea. Wake up, man. De dimineață, mă, de dimineață. Credeți-mă, la 7 m-am trezit, dar la 6:30, abia așteptam să se facă ziua. Deci mă uitam, m-am deschis cortul, pur și simplu m-am uitat să văd când e ziua, că eu trebuie să mă duc, tătucă, vezi? Vezi, mă, eu nici nu pot să dorm, mă. Și m-am culcat la 1 aseară, mă. La 1 am mai dat ceva comentarii pe acolo. Am stat până am descărcat tot, mă. Tot am descărcat. Că deja mi-am umplut memoria cu combinații
Și trebuia să-mi fac loc la... Să-mi fac loc. Eu mai am undeva la 2 ore. 2 ore, 3 ore maxim loc pe telefon pentru filmări. Înțelegi? Pentru filmări. Da, dar vezi că-s vagabonță așa de la TikTok, de la YouTube, de la așa. Câteodată mă pune să mă upgradez softul și mi-a pe fiecare upgradare mi-a undeva 2-3 giga. 2-3 giga înseamnă 20-30 de... 2 minute, nu, cam 10-15, 20 minute de filmare, alea pentru mine sunt foarte importante, sunt foarte, foarte importante, sunt foarte, foarte... Că n-am iCloud, vezi, n-am iCloud, nu pot să-mi salvez alea pe iCloud, din cauza că n-am car și la mine tot e pe chin, tot e chin la mine. Da, merge mai departe, asta este și trebuie să... De-aia să-mi spun cam și asta tasară ca să-mi... Descarc tot ca dimineață când mă trezesc să le șterg toate care le-am postat și să-mi câștig memorie. Eu, de felul de cârnațuri, să-mi câștig memorie și ca asta e la mine, că memoria cel mai important e la mine. Cel mai important e memoria ca să pot, cam nu te așteptă tu că la mine, că intri iar într-unul. Nu mă lasă opri și o scos capul pe geam să se uite la mine. Da, mi-a zis fata de la bar, mamă, o fată de treabă. Am dat de 2-3 ori cu cardul, nu-i dădea. Nu-i dădea, nu putea. Și-o zic, lasă cozi. Și fără să comanda cu cardul, după 2-3 minute i-a venit bilet afară. Aproape că mi-a făcut cafeaua aia, gratis. M-ar veni eu părul rog că am plătit-o după aceea. De unde vii? Am zis, ce fac, ce putare. Bravo, bun, caminare, nu știu cum se zice. Au ei boala cu lupa, nu știu, au ei o vorbă. Toată lupa, nu știu cum le zice ei. Ca și cum călătorie plăcută și ceva genul ăsta, știi? Bravo, mersi, ba, frumos, zice, și eu am plecat acolo, dar n-am făcut mulți, 30 de kilometri, zic, nu, atâta fac eu pe zi, când numai pe filmări, am zis. Da, asta e șmecheria, mergem mai departe, asta e traseu, story l-am făcut, astea-s combinațiile la mine, mă, astea-s combinațiile și, cum zic eu, manevrele, de dimineață, pentru că ne băgăm pe manevră, așa arată drumul. Astăzi mă duc pe drum de ăsta, asta e drum de țară, mă. Aia nu era, și țară. Am văzut tot traseul de pe vârful muntele, tot traseul l-am văzut. Deci am și știut, când am dat cu GPS, mi-a arătat unde e Como, m-am îndreptat cu săgeată în Como și am zis, mâncați-aș, dacă nu, mâine periez eu satele. Astea sate, băieți, cu moșuleți, cu băbuțe, nu văd o biserică, văd una acolo, dar aia e în altă direcție și foarte departe și... Ce e acolo? Ponte de San Pietro. Mamă, aici e ceva manevră, mă. Mă duce în partea aia, mă. Nu vreau eu în partea aia, tati, cam aia. Oricum dau desfășurătorul la cap, aia, avionul ăla. Ăla e nebun. Păi iar coboară, iar urcă. Cum Dumnezeu, aici cred că e pistă de avion. Aha. Coboară, tată. Ponte de San Pietro, secolul IX. Cam, dar pe unde e? Orașul ăsta, pe cum că acolo tot îți macarale, tot blocuri fac cu etaje. Aici e pistă. Uite, vezi, asta e pistă de manevre. Pistă de manevre cu băieții cu... Se antrenează aici băieții că sunt combinații. Da, mă, de acolo am venit eu, din muntele ăla, că eu acum văd, da, mă. Exact de acolo, că eu am fost la biserica aia, mă. Vezi, acolo undeva? După acolo am venit eu undeva. Vezi cât m-am dus eu încoace, mă. Dar nici nu se vede. Vedeți biserica asta? Oh. Azi nu se vede. Deci pe acolo am venit eu pe undeva. Da, eu m-am dus foarte, foarte mult încolo, mă. Când m-am dus în caul loc de dormit, mă. Eu m-am dus în direcția opusă, mă. Că în direcția asta, uite, cam ce am vedea. Dacă vedeam cimitirul, bă, și lângă el am trecut aseară, mă. Vezi, asta e când e noapte, că eu asta spun la foarte mulți, eu trebuie să caut ziua, când e ziua. La 4:30 deja e gata, noapte. O scăzut deja, o mai luat încă o jumătate de oră din combinație. La 4:30 deja e întuneric. Am nu e întunericul ăla întuneric, dar e întuneric. Nu mai vezi aspectul, nu mai vezi vizualizarea unei chestii. Se întunecă, nu mai vezi. Eu am nevoie de lumină ca să văd cum arată ziua, ca dacă e de fugit să știi pe unde să fugi. Da, asta este. Poliția stradală e aici, poliția locală. Aici trebuie să-mi fac rută. Aici trebuie să-mi fac rută, tată, că de aici nu mai mărg combinațiile. Mamă, nu mai am nici țigări. E bun. Astăzi boschet. Aici mi-a dat undeva la dreapta, nu? Aici trebuie GPS. Vezi, aici sunt multe drumuri.
Uitați unde sunt. Aici trebuie GPS, hai să vedem. Poate GPS-ul. Aici ori înainte o iau, ori aici o iau. Hai să vedem. Înci cât tot aici aș lua. Nu mi-arată în dreapta. Și cât tot aici aș lua. Unde merg gangsterul ăsta? Dacă e așa, nu mi-arată curbă. Da, aici văd un pod, ia, păi bun. Deci cum intrăm în oraș, la fel și ieșim. Da, acum trebuie să insist să fac mai mult filmări cu mizeria asta, alte traseele măcar, că nu mai am internet pe iPhone. Dacă nu mai am internet pe iPhone, e greu să dau hotspot și atunci îmi dau în sarcină două telefoane și amândouă sunt sarcină, una ia internet, cealaltă dă și se descarcă amândouă într-un scurt foarte timp. Foarte mic, uite ce frumos acolo, gârdulețul ăla cu lumini, ce frumos se vede. Aș intra înăuntru, da. Da, asta contează, luminile, tătucă. Ai pus niște lumini într-un bar, niște instalații de pom de iarnă, pac, 10 euro cafeaua, mamă, ce frumos aici, very beautiful. Da, uite aici, în Ponte San Pietro, am și ieșit afară, pentru că nu am văzut nimic în imaginea mea. Hai de aici, podul, frumos, trec peste pod. Hai, avionul, măcață. Avionul deasupra mea, au putut să-și facă combinația și să-mi pice direct în cap. Da, atâta de aproape. Da, uitați aici, este drumul meu. Așa mi-arată că trec peste o apă. Deci asta era apa, asta era podul. Și... era și bun loc de culcat aici, mă, tătucă. Bariere aici, ce e aici? Combinații sunt aici, bariere. A, să nu urce mașinile mari, tirurile, ok. Aici e apa. Dar am venit aici pe apa asta ieri, mă. De ce am ocolit eu, mă? De ce mi-am dat mie GPS să ocolesc? Eu am venit pe partea aia, t-am tăiat apa. Oh, man, bă, nu faceți combinații, că eu sunt cu Survivor, man, eu sunt cu pita pe geantă. Faceți manevre cu mine, m-ați adus pe acolo. Eu am trecut o dată podul, pe partea cealaltă. Oh. Ah, asta e. Am urcăm în sus. Bă, niște scări, așa acolo e lanț. Deci a trecut biciclistul pe lângă mine, l-am văzut și omor zroată. Eu ori pe sus pe scările astea, eu sunt gangster. Da, aici uitați, aici oraș, nu? Înțelegeți, spuneți în ce oraș sunt aici. Spuneți voi în ce oraș sunt aici, nu înțeleg nimic. Da, am văzut că gangsterul merge pe acolo, mașina pleacă pe acolo, eu mă duc pe aici, urc scările, dar văd că sus e lanț. Nici o problemă să vin peste el. Da, asta e. Asta e manevra, eu cred că tot înainte trebuie să mă duc, nu cred că... Da, nu încă. Opa! Ah. Da! Așa este eu când m-am serpentin, eu urmăresc mașinile. Dacă vă cămări în direcția mea, zic că acolo sunt eu. Ce-am văzut? Șobolam în cața, sufletul tău. Du-te, tată, unde ești? Du-te, tată, că zi la televiziune, tată. Da. Și am ajuns aici. Mai uităm o dată pe GPS, că poate că trebuie să mă uit aici. Oh, am uitat, astăzi mă întâlnesc cu gangsterii, cu bicicliștii. Vezi dacă nu, de unde am pus telefonul. Să vezi dacă nu toată ziua numai bicicliști, buongiorno și ciao. Da, ăsta e drumul. Așa. Da, mă, tătucă. Ăsta e drumul, am de undeva curbă. Da, ăsta e drumul, ăsta e drumul și ăsta merge mai departe. Da, cam asta e, tati. Cam asta e. Ăsta e traseu 1. Adică i-am dat direct de la bar, de unde am dat pe... Bine, am ieșit un pic de la bar. Am ieșit în drumul principal. Cam de la bar. I-am dat drumul. Acolo era Păcănel. Mamă, de dimineață era la Păcănel la 7, mâncați așa. Bătrâni, mă, la Păcănele, mă, cam mă. Păi n-au minte, mă, la bătrânețe n-au minte, mă. Hai, mă, că și eu am jucat păcănele, toți am jucat păcănele, băieți mă refer. Toți, mă, da, jucăm la o vârstă din aia pe manevră, cum zic eu. Atunci ai și bani mai mulți, atunci ești mai pe manevră, mai faci mai mulți bani. Dar când ești bătrân să bagi bani la păcănele, ce Dumnezeu faci acolo, că acolo le pierzi, mă. Vai și amar de... Ui, n-am zis că vin băieții. Hai să ieși, dacă nu, cu câți mă salut eu, că... Ne-am făcut prieteni acum, știi? Eu mă văd cu geanta în spate, știi că-s pelerin? Și cu
treburile, mai ales acum cum se echipat ca gangsterii. Zice, gata, ăsta e de la televiziune cu stativul pe spate, ăsta e de la televiziunea română, de la TVR Iași. Da, asta e povestea, băieților, eu plec, mai sus, mi-o îngheța mâna, mi-o îngheța și nici mi-a pot vorbi. E foarte frig. E vă și vă așa cu bicicletele, mâncați așa, pe frigul ăsta. Da, asta e. Mergem mai departe, băieți, am urc. E bun, am știut eu că bagă iar un deal în față. Deci dacă eu urc, astea serpentine. Astea sunt serpentine. Deci am început să urge la scările alea. Deci am început să urc la scările astea și drumul ăsta mi se duce pe serpentine. Adică mă duce la deal, băiatul, ce e duminică, tătucă. Urcă, Mircea, urc. Nici o problemă, Mr. Jesus. Urcăm. Ne-am băgat într-un drum și mergem până la capăt, indiferent de obstacole, ploaie, frig, furtună și alte chestii. Am început și la fel mergem până la cap. Aș vrea să intru într-o biserică, am unde dimineață, cam am, dar nu găsesc paimă. Da, ăsta e story, băieții. Story traseu, traseu numărul 1, 26, November 2023. Duminică. Lumea mult doarme, păpuși de casă, treburi, aprinde televizorul, se uită la manevre și eu urc dealurile. Nici ora 9 nu-i, nici ora 9 nu-i și eu urc dealurile. Uite aici îmi dă, urc dealul, am zis. Să văd aici unde îmi dă dreapta sau stânga, oricum de aici închid. Aici vin combinațiile, nu mai iau după indicatoare oricum. Indicatoarele sunt pentru mașini, nu sunt pentru mine. Dacă mă iau pe indicatoare, îmi dă ocoliri și se referă la sens unic mai mult indicatoarele. De-aia te trimite încolo, că știe că pe cealaltă parte e închis drumul, dar mă pot duce pe cealaltă parte. Da, oricum aici dau Milano, am Bergamo, Como la dreapta. Cum filmez, ne arată Como la dreapta. Verificăm, verificăm, nu-i problemă. Nu, no, Mircea, de dimineață. Ah, Como, Como. Ăla-i Como la dreapta, cum filmez, da. Milano e la stânga, Bergamo la stânga și Almeno SS și Almeno SB la dreapta, cum filmez. Adică încolo. Ăsta e drumul șmecher. Numai să nu prind trasee înguste, mă, că iar mă întâlnesc cu bicicliști și fac că iau coloană. Oh, come on, man! Oh, come on, e duminică, tată! Ce faci? Da, ne uităm aici. Lasă-mă, te duc, că mă uit pe GPS. Mă uit pe GPS acum, scuzați. Da, exact cum am zis. Pur dealuri, să-mi bată ceva dacă nu. Pur dealuri. Dar nu se vede, nu știu ce nu se vede. Da, nici o problemă, urcăm. Hai, come on, guys. Oh, guys, come on. Avem aici, live-uri pe TikTok, pe YouTube, ia lumea. Întreabă că pe unde sunt și voi. Îmi las cu combinații. Trebuie să ieși și voi la plimbare, nu ieși, stați acolo în casă, a? Rupeți gardul. Asta zic, astăzi mi s-arată să urc. Deja am urcat și urc. Nici o problemă, nu-mi spune că trebuie să iau undeva la stânga iar. Aia înseamnă că iar e de urcat. Como? Venim, uite, eu din partea asta vin, din direcția asta aproape vin. Eu acum ca și cum mă duc înapoi, vezi dacă nu sunt drumuri. Nu sunt drumuri din direcția în care am venit eu, nu sunt drumuri directe până la Como. Deci anumite ocoliri și multe manevre. Aici am crezut că o iau la dreapta, cred că aici o iau. Oare aici o iau? Hai să văd. Mai verific, sala următoare. Uite, e închis ai drumul, nu mai atingi un indicator, da? Nu se referă la, se referă la... Nu la asta, la aia altă. La aia altă. La aia altă, tătucă, o iau la stânga cum filmez. Deci la cealaltă o iau la stânga cum filmez. Da, asta e. Asta e storul de dimineață, deja intru în ceva oraș. Deja se vede că e orășel așa micuț, cu case, cu blocuri, semi-blocuri, nu sunt blocuri. Semi, pe un nivel maxim 2. Și mergem. Da,
merge dimineață. Asta a fost ori de dimineață, băieți. Azi zic așa că acum se prezintă un traseu de dimineață. Drumul. E frig. E frig. Să mă duc pe cealaltă parte cu soare. Mă, dacă e soare, transpir după. E frig. Da. Asta e. Nici o problemă. M-am pupat cu omul la dreapta. Am știut, la stânga cum mă duc. Urc astăzi. Dacă mi-a dat în sus, urc. Aici e o parte muntoasă. Nu e problemă, urcăm. M-am pupat și ne auzim la următorul traseu. Ăsta sunt eu, băieții. De acolo vin. Și în direcția asta mă duc, unde e casa aia mare. Am luat-o la stânga, acum filmez. Și m-am băgat la Como. Hai să vedem câți kilometri, că mi-a dat pe bord. N-are cum. 30? Nu zice. 30 de kilometri, n-are cum. 50? Nu are cum, nici 50. Cum Dumnezeu? N-are cum. Nu are cum. Nu. 52 foi de unde? Nu are cum. Nu. Îți manevre. Nu are cum 50 de kilometri. Nu are cum. Eu ne-am dat, eu fost 52 de kilometri. Ce fac? Înseamnă că n-am venit nimic ieri, nu? Nu. No. Am văzut pe un indicator mai încolo, într-un oraș, mi-a arătat la un indicator 20 și la următorul mi-a arătat 5. Adică următorul fiind peste o jumătate, uite, Como, 50 de kilometri. Leco, 25, nu știu, nu mă bag pe manevrele lor, pentru mine nu sunt kilometri ăștia, probabil. Eu, dacă sunt pe pietonal, îmi arată altă direcție. Și mă voi duce. Acum intru în oraș. Da, m-am pupat, gașcă, și ne auzim. Aici, la dreapta, undeva, păstă duc casă. M-am băgat într-un oraș pustiu. Toată lumea la biserică. De-aia seama, unde intră, o biserică e plină, mă. De că trebuie să afară, cu scaune. Mai vine un popă, vor vorbește cu ea de afară. Trebuie să în casă, deja barul e plin deja. Am văzut dimineață, barul ăla unde am intrat, plin. Plin. Eu am fost primul client, după am început și-o dărâma lumea. Da, Como 50 mi-a dat aici și înseamnă că pe aici ai. Da, Leco 25, nu mă interesează la anunți kilometrii mei. Aia sunt doar o indicatură. Da, adică pe aici trebuie să iau. Aici, lângă pustiu. Da, să mai verificăm o dată. Să văd dacă aici se referă sau la următoarea. Normal, aia nu cum să-ți bage ție direct indicatorul în stradă. Ăsta-i. Ai ce bag aici? E tare dintr-o dată, trebuie să arete înainte cu o stradă, mă. Așa când vezi indicatorul, e foarte, foarte greu să vuc, să oprești și să te bagi la Como. Da, ăsta e Como, băieții, aici cred că ne-am pupat și ne auzim pe combinații. Pa, pa!